ajuns în sfârșit în Phuket. 85 de euro, mic dejun. 2 nopți, chiar mișto și mare. Ce mișto! Cam asta e plăjuca. Chalong este cel mai mare, cel mai important și cel mai vizitat templu de aici, de pe insula Phuket, capul Promthep. Acolo se termină de fapt insula Phuket. Am ajuns la plajă, Nui Beach se cheamă. Haideți să vedem cum arată. Ajuns în sfârșit în Phuket, ultimii 20 de kilometri m-au nenorocit efectiv. Mergem acum să luăm cazarea. 2 nopți, 85 de euro, dacă mi-aduc bine aminte, cu mic dejun. Haideți să vedem cum arată. Avem și piscinuța aici, cu cascadă chiar. Și căsuța noastră ar trebui să fie aici 108, cred că. Ia să vedem. Da, numărul 108. Thank you. Thank you so much. Thank you. Cam așa arată camera. Super drăguță. Și mare, și birou, și tot. Baie mare și faină. Chiar mișto. Mișto, mișto. Și avem în spate, drăguț, drăguț. Avem în spate inclusiv verandă ceva, nu e prost spus verandă, e balcon, dar nu e balcon, e mini curte. Super drăguț. Apă, cafea, da, cea mai faină cazare de până acum. Păcat că stăm doar 2 nopți aici, în Phuket. Să dăm repede o tură și prin grădină să vedem un pic cum arată plaja de aici. Din ce am înțeles, nu prea poți să faci baie pentru că e fluxul și refluxul foarte mare. Da, ai piscina măcar. Foarte faină căsuța, deci cam așa arată piscina. Chiar mișto și mare. Ce mișto! Mare și faină. Cu cascadă, dușuri. Superă! Hai să vedem și plăjuca un pic, după care să plătim camera și să începem să aducem chestii de pe la mașină. Dar până acum chiar e wow cazarea, mișto. Aici e barul. Ai o groază de locuri unde să stai și să te relaxezi. Într-adevăr, acum uite cum e refluxul, vezi? Doar așa să faci o poză, să nu prea e apă. Și cam asta e plăjuca. Acolo cred că e deja alt restaurant, chiar așa pe colț. Super drăguț. Aici e o pădure de mangrove. Și da, asta e plaja, nu prea ai ce baie să faci, dar peisajul e super fain și când urcă și apa, cred că e și mai frumos, că pomul ăla e în apă. Și poți să-ți faci niște poze pe acolo. Aici e și un băruleș, ceva. Drăguță locația, chiar mișto. Vedem cum o să ne și simțim. Hai să plătim camera. Neața bună! Începe prima și, din păcate, ultima zi în Phuket. Astăzi, în itinerariu, un templu, pentru că n-am mai văzut de mult un templu, Big Buddha, o statuie mare a lui Buddha, după cum îi zice și numele, foarte renumit aici în Phuket, pe insulă, iar mai târziu, de ce nu, o plajă, pentru că suntem la mare și așa trebuie să încheiem acest concediu, acest capitol.
Templul Chalong este cel mai mare, cel mai important și cel mai vizitat templu de aici, de pe insula Phuket. Acesta a fost construit la finalul secolului XIX pentru a venera doi călugări budiști care au ajutat populația locală în timpul răscoalei chinezilor de aici, de pe insulă. I-a ajutat prin leacuri și medicină tradițională. El se află la doar 9 km de centrul orașului Phuket, are o stupă înaltă de 60 de metri și reprezintă o atracție turistică foarte importantă pentru Phuket, deoarece este un templu budist într-o arie predominant musulmană. Mai departe, astăzi, drumul ne va purta către Big Buddha, statuia aceea albă de acolo de sus. Mergem acum să vizităm. În fața mea, Big Buddha, cea mai mare statuie a lui Buddha din insula Phuket. Din păcate, este închis situl momentan și nu se poate vizita. Nu știu exact de ce, dar da, momentan este închis. Tot ce poți să faci este să te bucuri de peisajul de aici de sus, care ți este oferit asupra întregii arii a Phuketului. Cea de-a treia oprire, încă un viewpoint în drumul nostru spre plajă. Capul Promthep este cel mai depărtat punct al insulei de aici, din Phuket. Și dacă nu mă înșel eu, asta este plaja unde o să mergem să facem baie. Am ajuns la plajă, Nui Beach se cheamă. Haideți să vedem cum arată. Ia întreabă cât costă un caiac de 2 persoane. Un caiac 200 de baht pe oră a costat pentru 2 persoane. Am luat o oră și dacă stă mai mult de o oră, următoarea oră când te întorci vei plăti. Luăm caiacul și o să mergem, cred că pe insula acolo. Nu știu dacă e plajă, nu e plajă, vizităm, habar n-am. Asta e plajă, nu? Vedem spre insulița. Haideți! Cel mai probabil de aici, de pe plajă, o să pun și punct vlogului. Să fac așa un rezumat al Thailandei în ultimele 3 săptămâni.
prima oară o recapitulare. Am început cu templele și cu orașele din nordul Thailandei, cu Chiang Mai și cu Chiang Rai. Două orașe extraordinar de frumoase, două orașe foarte dichisite, furate, aranjate, se vedeau că au istorie și cultură, două orașe care ne-au plăcut foarte mult. După aia, după aproximativ o săptămână, am mers către Bangkok. Acolo am fost surprinși plăcut, pentru că ne așteptam Bangkokul să fie cumva mai plin, mai nebunie, mai multă lume era, dar nu chiar cum ne imaginam noi din filme. Ne așteptam să fie mai... peștii ăștia zrâi și mușcă de picior. Ne așteptam să fie cumva mai agitat totul, mai mizerie. Din contră, am rămas surprinși. Extraordinar de curat, mai curat ca în capitalele europene, mai curat ca în multe orașe de provincie europene, mai curat ca în Italia, mai curat ca în Grecia, ca unde vrei tu. Și vorbim de o capitală cu aproape 17 milioane de locuitori. Superbă! Ce să mai, superbă! Asta a fost, să zic, cu nordul Thailandei, după care ultimele 9-10 zile am venit în partea asta de sud, plajele, am început cu Lanta, după care Krabi și acum la final foarte puțin Phuketul. Ne-a plăcut și nu chiar. În primul rând foarte aglomerat, prețurile mult mai mari. Încă o chestie, zona asta, Krabi, Phuket și așa, părerea mea este că merită să o vizitezi doar dacă iei bărci și mergi pe alte insule, pentru că la mal, așa, efectiv, de obicei nu e foarte frumos. Aici e o excepție plaja asta, în general nu e la fel de frumos ca aici. Da, după cum ziceam, nu știu dacă m-aș mai întoarce neapărat în Thailanda. Poate, așa, 2-3 zile în Bangkok, nu știu, să ai o escală, să mergi în altă parte. Repet, Bangkokul mi-a plăcut extraordinar de mult și mi-ar plăcea să mai merg odată, să mai vizitez chestiile alea de night market cu street food-ul și așa, super fain din punctul ăsta de vedere. La partea asta, Krabi și Phuketul, nu. Chiar nu cred că aș mai reveni. Aș încerca mai degrabă altceva. Vietnam sau Indonezia sau alte nebunii de genul ăsta. Cam asta în mare. Până data viitoare, numai bine.